fraților, practic m-am gândit ceva. O să trag și eu acum, că am foarte multe petale de trandafir. Uitați-le aici, le-am băgat pe toate. Este extrem de frumos și, practic, până dimineața mai am și o să mai trag. Uitați-le și o să le trag în sus să vedeți voi. Vreți să fac asta? Apăsați butonul și de like, fraților. Și o să fac asta, practic. O să trag, dar... Uitați-vă în sus. Părinții voștri, rămâneți-o. Ia, uitați-vă, fraților. Cred că mi-au luat apă. Nu sare. Ok, fraților, deci pentru mine este o nebunie. Apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!